Prin moarte, moartea a călcat și viață veșnică ne-a dat. Cântă lumea pe pământ, învie morții din mormânt. Cântă lumea pe pământ, învie morții din mormânt. Hristos Domnul a înviat, Adevărat a înviat, Hristos Domnul a înviat. adevărat a înviat. O sfântă zi, mai sfântă nu-i, să-i dăm mărire Domnului. Popor creștin, tu nu uita, și noi cu el vom învia. Popor creștin, tu nu uita, și noi cu el vom învia. Hristos a înviat. A tremurat stăpânii lumii, Așa se la numește glasul poezia. vântului profet, și un dușman au văzut în fiul tulgherului din Nazaret. El n-a venit să răzvrătească, nu vrea pieirea nimănui. Desculți, pe jos, colinda lumea și mulți hulesc în urma lui, și mulți cu pietre la lungă, și râd de el ca de un smintit. Iisus zâmbește tuturora, atotputernic și smerit. El orbilor le dă lumină și mulților le dă cuvânt, pe cei infirmi întărește, pe morții scoală din mormânt. Și tuturor deopotrivă împarte darul lui ceresc, și celor care cred în trânsul și celor ce-l batjocoresc. Urască-l cei fără de lege, ce-i pasă lui de ura lor? El a venit să aducă pacea și înfrățirea tuturor. Din toată lumea, asupriții, în jurul lui s-au grămădit și în vijeliile de patimi, la glasul lui au amuțit. Fiți blânzi cu cei ce vă insultă, iertați pe cei ce vă lovesc, iubiți pe cei ce în contra voastră cu vrăjmășie se pornesc. Cât bine, câtă fericire și câtă dragoste ai adus, iar oamenii drept mulțumire pe cruce între tâlhari te-au pus. Au râs și te-au scuipat în față, din spin cu lună ți-au făcut, și în deșarta lor trufie stăpâni de suflet s-au crezut. Aduceți piatra cea mai mare, mormântul să-i acoperiți, chemați sustașii cei mai ageri și străji de noapte rânduiți. S-au veselit necredincioșii, că au pus luminii stăvilari, dar ea s-a întărit în focul durerilor de la calvar, și valurile neoprite peste pământ se împânzesc, ducând dreptate și iubire și pace în neamul omenesc. Voi toți ce-ați plâns în întuneric și nimeni nu v-a mângâiat, din lunga voastră îngenunchiere, sculați, Hristos a înviat! Se aprind luminile în sat, de vestea bună ce-am aflat. Mironosițele au strigat, sculați, Hristos a înviat. A înviat, a înviat Hristos, înveseliți-vă creștini, la toți ne este de folos, să fim de azi mai drepți, mai buni. A înviat Hristos, înveseliți-vă creștini, la toți ne este de folos, să fim de azi mai drepți, mai buni. Cu adevărat a înviat Hristos cel fără de păcat, și viață veșnică ne-a dat, acum când El a înviat. A înviat Hristos, înveseliți-vă creștini, la toți ne este de folos, să fim de azi mai drepți, mai buni. A înviat Hristos, înveseliți-vă
La toți ne este de folos să fim de azi mai drepți, mai buni. Mormintele s-au despicat, iar iadul s-a cutremurat. Din cer un înger a strigat, sculați, Hristos a înviat. A înviat, a înviat Hristos, înveseliți-vă creștini, la toți ne este de folos să fim de azi mai drepți, mai buni. Cu adevărat